A fugit, bă, ești nebun. A făcut accident și a fugit, ești prost. But you know, you need to keep distance. Come here because he called the police. Bă, omul a plecat, bă, ăsta a zis că e police officer și a plecat. Hai că e bine, m-a oprit și poliția. Vedem dacă ne-a permis. Dacă ne l-a luat, aia e. Ia vezi, bă, că asta e aia care se conduce singură. A trecut pe roșu, omul meu i-a arătat mult. Sunteți gata să ne dăm pe pod? Haide. Private area. Da, băi, noștri s-au urcat acolo, dar fii atent. 2000 de euro, fain. Foarte tare. Acum, bine, de fapt nu mănâncă, am încercat deja de ieri, știu deja că o să intre. Trebuie să o băgăm neapărat pentru că nu am cum să plec fără. Prima dată mi-e mai ușor să o dau pe asta. Tu-ți dai seama că ce idiot închiriază Charger. E Charger. Challengerul e cu 2 uși. Și își bagă răgălia de biciclete. Să sperăm că o să intre cu tot cu bagaje. Că nu o să fim doar noi doi. O să mai intre și polonicii noștri. Mergem, ce ai, bă, mașină? Ăștia nici cu bărcile astea nu merg câte patru. El este Burton. We don't have enough space for that baggage. Sorry. Good morning. Hai, bă, că e bine. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip în care ne plimbăm dimineața prin Los Angeles. Mai târziu în acest videoclip o să vedeți și ceva mai interesant, seara pe plaja din Los Angeles. Însă până atunci vom vedea ce este interesant, ce nu este și de fapt știi ce, o să fac stânga pentru că vreau să vă arăt direct strada cu oceanul, cu faleza și cred că știți ce faleză este, majoritatea dintre voi o cunoașteți pentru că, să fim serioși, toți ne-am jucat GTA 5, deci da, exact, este acea stradă, strada cu podul Santa Monica și veți vedea cât de mișto este aici și e ireal, cât de multe locuri cunoaștem dintr-un joc, adică foarte, foarte multe chestii au fost băgate în GTA 5, inspirate din viața reală și mai exact de aici, din Los Angeles. Da, este un oraș care îți dă un vibe absolut genial. Uitați-vă ce pistă genială de biciclete, foarte mare, foarte largă. Aici ești izolat de mașini, nu ești pus în pericol. Uite, aici este podul Santa Monica pe care vom merge mai încolo. Da, o să facem dreapta la un moment dat. De fapt, hai să facem dreapta de acum pentru că vom merge pe pista de biciclete. N-am venit bine, nu? Nu, m-am băgat sub pod. Nu e bine. Trebuie să mă întorc cumva. Da, până îmi dau eu seama. Bă, cât seamănă cu harta. Bă, mă bagă pe autostradă, trebuie să mă întorc. Nici nu știu, sper să nu vină mașini de pe contrasens. Am crezut că o să... Scuze. Mersi. Iartă-mă, n-am știut. Cred că ați văzut și bucata asta de sub pod, tot așa 1 la 1 cu harta din GTA 5 și San Andreas. Uite pe aici, ieșim direct la plajă, la ocean. Doamne, deci ador faptul că aici toată lumea aleargă, merge pe bicicletă, adică foarte, foarte multă lume. Seara cel puțin am văzut o grămadă de lume și o să ne întâlnim și aia cu multă lume care aleargă. Uite-te puțin cât de genial este. Uite-te puțin, bă, prea mișto, uite-te oamenii, exact ca în videoclipuri. Fac aici, pe plajă, calistenice, genial. O să ne întoarcem pe pista de biciclete, pentru că, ce credeți? Avem pistă specială pentru biciclete în partea aia de acolo, unde văd că majoritatea lumea aleargă. Doamne, ce valuri mari! Uite-te ce relaxată stă lumea. Parcă mi se pare că fac prea multă gălăgie pentru cât de liniștit e orașul. Bineînțeles, aici, în partea bună, în downtown, la plajă, dar dacă te duci pe centru sau prin alte locuri o să vezi câtă lume suferă în orașul ăsta, o să vezi foarte multă mizerie și foarte, foarte mulți oameni ai străzii. Bun, deci ne-am luat și cafeluța de la Starbucks și o să mergem către parcarea de la semnul Hollywood. A spălat Burton mașina, $4 să speli mașina la self-wash aici. Arată frumos. Chiar arată frumos. Hai să mergem la drum. Bun, deci am parcat-o puțin mai așa, nu scria nicăieri că n-avem voie să o lăsăm acolo și suntem fix lângă Hollywood sign. Acolo este undeva pe acolo. Bă, deci exact ca pe străduțele alea în GTA, unde urci așa frumos. Uite cât de mișto lumea aleargă. Morning. Ce tare.
Ne-au salutat. Prea drăguț, ești mă, ce vibe. Lumea te salută, uite-te ăștia. Cel mai probabil oamenii ăștia locuiesc pe aici, îți dai seama. Cine știe ce milionari ar fi și aia. Adică nu cred că ai cum să stai aici să nu fii milionar. Pe bune, cum să locuiești lângă Hollywood Sign să nu fii milionar? Cred că e imposibil. Pe aici fac niște lucrări. Pe aici pare pistă de downhill. Wow, cât de șmecher să vede oceanul de aici. Bă, cât mă bucur că sunt aici. Deci, Doamne, e absolut genial. Aici scrie că n-ai voie să te urci până la Hollywood Sign și că să fii atent la șerpi de ăștia. Bă, voi vedeți ce mașini are ăsta, mă? Uite-te ce Rolls are, bă. E Rolls din ăla vechi. Uite ce frumos e. Oh, ce mișto e, bă, băiatul. Da, uite de acolo răsare. Genial. Bun, deci am să las GoPro aici să filmeze, să sperăm că nu s-a apucă de furat vreun milionar de ăsta de pe aici și o să mă duc la ai mei care uite-te pe unde sunt ei. Uite-i draci unde au ajuns. Tu stai seama să stai aici, uite cât de frumos răsare soarele. Bă, uitați-vă o leacă, ce frumos are. Ia stai să ne luăm cafeaua că vreau să vă arăt mai de aproape Rolls-ul ăla frumos. Uitați-vă o leacă la Rolls-ul ăsta. Și cred că mai are ceva vechi în spate, așa frumos, de artă. Bă, ce... E real. Și Mercedes-ul ăsta. Și asta e daily car-ul, că e range-ul e în față. Da, ne-am holbat destul, o să ne mai holbăm și la alții. Uite-te cât de mișto se vede acolo. E puțină ceață, dar tot se vede minunat. Și acolo e o bucată din downtown. Uite-te unde s-a urcat al meu. Du-te după ei, na. Private area. Da, bai noștri s-au urcat acolo, dar fii atent. 2000 de euro, fain. De dolari, pardon. Și uite-te unde s-au urcat dracii. Bă, să nu se mai urce. Beautiful. Bă, prea mișto. Cu ochiul liber vezi foarte bine. Ori n-am eu experiența necesară și cunoștințele să prind în cadrul din ăla mișto să filmez acolo, ori, nu știu, da, Doamne, cât de frumos e real. Ce-au putut să facă, bă, americanii ăștia? Doar au pus Hollywood, au pus semnul, da, nu e nimic wow, știi? Dar faptul că îl vezi mereu în filme, îl vezi atât de popular, toată lumea zice, mamă, Hollywood, vin toți milionari aici, toți, LA, baby, Jonas Brothers, una alta. Stai să nu rup gâtul. Ha! Let's go! Și asta e cafeluța mea. Thank you. Faptul că toată lumea divinizează locul ăsta îl face și mai măreț, știi? Că el în sine, na, pana mea, e un munte cu un semn, dar ce e mișto și mi se pare mișto, uite, casele oamenilor, asta mi se pare mie super mișto. Și orașul în sine, doar ce am intrat ca să venim aici și, nu știu, pur și simplu, am văzut numai piste de biciclete și am văzut până acum 2 bicicliști și în Oklahoma până acum, cred că dacă am văzut 3 și de o lună și ceva, adică super tare, se vede, se simte că ai intrat într-un oraș așa foarte opulent și totodată, pentru că e atât de, cum să zic eu, bogat, se simte și sărăcia, că vezi foarte mulți, o să vedeți, o să vă arăt, vezi foarte mulți oameni ai străzii, asta e nașpa. Numai milionari pe aici, veni și noi părliți, turiști, așa funcționează lumea, cum își parchează ăsta lateral mașina aici și are și garaj la intrare. Bă, băiatule, deci așa ceva. Uite-te ce vegetație au ăștia, să aud păsărelele. Cum să nu-ți placă să locuiești aici, mă? Să auzi păsărele, să fii lângă Hollywood Sign. Bine, cred că e cam deranjant, sincer. Cred că există locuri mult mai bune decât ăsta. Doar că ăsta cred că e așa mai opulent. Uite, aia e mașina noastră de acolo. Uite, aici am parcat noi. Eu cred că este un loc super bun de parcat. Sper că n-am dat prea tare de boscheții ăștia. Hai la locul următor. Hai că e bine, m-a oprit și poliția, că n-am făcut stopul. Vedem dacă ne ia permisul. Dacă ni l-a luat, aia e greșeala noastră. Am făcut un cedează și asta la pândă, gen n-am oprit roțile. Și a venit direct după mine și m-a luat. Să vedem ce mi-o da. Uite-te, frate. Ia, stai să mergem pe aici. Uite-te, o leacă, cum arată. Bă, deci copacii ăștia îți dau un vibe așa, fix de LA. Copaci de ăștia de-i vezi doar în filme. Și în contrast cu priveliștea asta așa frumoasă, avem miros de urină, niște răhăței, pentru că se pare că nu toată lumea e civilizată. A fugit, bă, ești nebun? A făcut accident și a fugit, ești prost? A făcut accident și a fugit. A intrat în curul lui și a fugit. I-a dat blană. Nu pot să cred. Cred că mă duc la ăsta și îi zic dacă vrea filmarea. Mi se pare că i-am prins numărul lui ăla. Dementul ăsta care a intrat în el e un bou care îi dădea blană pe aici, pe Bulevarda din Aur. Cred că avea viteză și n-a mai avut timp să frâneze. Sigur, sigur. Ia fii atent că a venit ăsta. What? Yeah, I know. What?
Yeah. I've got the video, I know. The video? Why? I don't understand you, like why do you want to see the video? Oh, 911 911. what? Police? Yeah. I want to call police. Because he crashed. Look, hey, come. Look. You see this? Okay. What is that? So what are you saying? Like you say it's his fault? Yes, Or what? bro, he broke check. Look, we were driving normal, right? And then he just brakes hella hard. Look. Okay. Look. But you know you need to keep distance. No, hey. Come here because we have all the traffic. Come here because he called the police. Ia uite bă ce am ajuns eu în mijlocul traficului. Mamă, ce-i face cutialul ăla. Stai să mă duc să-i zic că n-am videoclipul cu impactul, că pe el asta îl interesează. Impactul, că el zice că a pus el frână prea brusc și a fost vina lui, știi? Dar n-are niciun sens ce zice, că eu l-am văzut adineauri, îi dădea blană pe aici, l-ați văzut și voi cum arată, clar. Stătea și mergea de-am pulea pe peste tot. A, gata, tată. Ăsta e police officer și l-a văzut. Gata, tată, hai să mergem, s-a rezolvat problema. Pe mine mă strigă? Nu știu. Cred că vrea să-i arăt. A plecat bă omul, omul a plecat bă, ăsta a zis că e police officer și a plecat. Yeah, let's go. But it was interesting, that's why I stayed. Am uitat să menționez în videoclipul anterior că nu mi-a dat nicio amendă, polițistul a fost super de treabă, m-a avertizat doar verbal și da, am scăpat destul de ieftin. Putea să-mi dea o amendă care aici este minim, $100, cea mai ieftină amendă. Deci era destul de nasol, putea să-mi dea și mai mult, nu cred că putea să-mi ia permisul. De fapt nici nu știu, m-am oprit pentru că n-am oprit roata la stop, deci nu știu dacă putea să-mi ia permisul după legile lor de aici, după legislația lor, dar uite, poate îmi spuneți voi în comentarii să știu sigur. Deci, ăsta e tot Walk of Fame-ul, nu se focusează în fine și are 2800 de stele, deci nu e doar o stradă, la un moment dat se face o cruce și se continuă. 50 cent, ha? Uite frate, uite, asta mi se pare șocant. Mamă, fiți atenți ce a scris omul ăsta. A zis că Biden și Donald Trump au tăiat orice formă de a-mi plăti taxele și salariul, da. Da, uite, vorbeam cu Lucian, chestia asta are foarte mare dreptate. Pe internet, dacă o să cauți, chiar toată lumea prezintă Walk of Fame ăsta așa foarte shiny, foarte frumos, dar de fapt în realitate e mult gunoi, e mizerie. Și nu e așa mișto, știi? De fapt, e mai mult ce reprezintă ei, ce reprezintă Walk of Fame. Asta e, că reprezintă toate stelele din Hollywood, că de aici s-a dat ora exactă pentru toate filmele, pentru orice trend. Dar oricum e destul de interesant, că nu e chiar așa spectaculos pe cât credeam. Fix la Michael Jackson miroase a pipi, cred că toată lumea să pișe aici în colțul ăsta și curge până la Michael Jackson. La steaua lui Michael Jackson aici. Sunt de nașpa și trist, frate. Trist rău de tot. Cum poate ajunge o stradă atât de celebră în toată lumea în ultimul hal. Destul de trist. Nu mă așteptam la chestia asta, dar... Adică mă așteptam cumva, știi, că am văzut vlogul lui Dan Negru, parcă, și am văzut în mare cam cum este, dar bro, nu mă așteptam. Bă, să știi, uite, are dreptate Lucian, mi-a zis chestia asta acum și chiar m-a pus pe gânduri, adică, bă, ei de ce nu spală? Adică au strada asta mega populară, da? De ce nu o spală? E vreo chestie, e vreo să o păstreze așa, că e mozaic ăsta, să spală foarte ușor. Nu prea înțeleg care-i treaba, de ce lasă așa, că ei sigur aveau capacitatea să spele, să țină curată o stradă mereu. Dar sigur o fac dintr-un motiv, nu? Mă gândesc. Am citit pe internet și am văzut că avem și noi un român. Jean Negulaescu a fost cu Marilyn Monroe și a fost regizor aici la Hollywood. Singura stea pe care o avem și noi. Ia vezi, bă, că asta e aia care se conduce singură, fără șofer. Taxi fără șofer. Văzusem la un moment dat pe Reels. Mamă, fii atent, bă, băiatule. Cât de tare, și are semnal deasupra. Apare deasupra că are pieton pe trecere. Chiar mișto. Uite, bă, cât de tare taxiul ăsta. Este un Jaguar electric. Și uite cum are distribuite camerele. Ești nebun la cap. Tare. Uite, bă, te conduce ăla cu Lambo pentru $130 și cu Cybertruck cu $27. Ăla e cu Ferrari acolo în față. Parcă începe să prindă culoare puțin pe aici. Uite, bă, asta e ca la noi, la Ateneu, nu? Sau la după noi, să-mi bag.
că ăștia au construit după noi. Ia uite, $27, Ferrari 89. Mamă, vezi că arată bine astea lupiene. Dar miroase a iarbă aici. Cred că ajungem o leacă amețiți. A trecut pe roșu, omul meu i-a arătat multe. Corect. Vedeți, bă, nu doar în București să faci așa. Pe roșu, ăla i-a dat la multe, a rezolvat situația, gata. Și cum ăsta? Look, I'm there. There is Chinatown. No, Yeah, man, but look here. Stai așa că nu mai știu. Ce facem ăsta? Observatorul Griffith sau Galileo Observator e așa cum îl știi din GTA 5. De aici ai cea mai tare priveliște către Los Angeles. Uite-te puțin cât de mișto arată. Însă ce nu ai văzut în GTA este faptul că acesta chiar este un observator astronomic, iar înăuntru acestuia găsești și un muzeu destul de interesant. Uite, de exemplu, asta ce ar fi o bucată din lună. Da, nu știu ce să zic, în fire. Eu nu am stat foarte mult pentru că toți aveau o brățară la mână și eu nu. Pentru că eu am intrat pe ușa din spate. Cam ăsta a fost observatorul de aici din LA. Nu o să pun foarte multe clipuri de aici pentru că nu vreau să vă plictisesc. Priveliște foarte, foarte mișto. Din păcate, nu am avut norocul să vedem prea multe pentru că este densă ceața și ne-a încurcat chestia asta, da? Se vedea oceanul, din câte am văzut pe internet, trebuia să-l vedem, se vedea tot downtown-ul. Acum puteam să vedem doar câteva clădiri, dar cam asta a fost de aici. Dacă îți place acest videoclip, te-aș ruga să lași un like și un subscribe pentru că peste 90% din voi nu sunteți încă abonați la acest canal și nu vreți să ratați următoarele videoclipuri din alte orașe faimoase. V-am zis, vibe-ul aici este la alt nivel, nu poți să-l compari cu nimic. Lumea este foarte relaxată, se vede că vin aici în vacanță. Da, nu știu, e totul la alt nivel. Peste tot prin oraș sunt palmierii ăștia pe care îi vedem numai în filme și acasă la Dorian Popa. Vă dați seama să te naști sau să ai oportunitatea de a te muta în orașul ăsta. Câte părți minunate are. Sigur, sunt o tonă de chestii nașpa. Da, uitați și partea negativă pe aici, partea nașpa a orașului. Foarte, foarte mult. Foarte mulți. Nu știu, cred că Los Angeles, dacă nu mă înșel, este orașul cu cei mai mulți oameni ai străzii. Miroase a iarbă, ca de obicei, că așa este America, pentru că e legală, te duci frumos la magazin, îți iei un vape sau îți faci o cioată cu marihuana mai light așa. Uite, nu pot să cred. Terenul ăsta, sala aia în aer liber, terenuri, lumea se joacă și, băi, rețineți, adică nu vă mint. Este 8 dimineața, 8 fără 2 minute și uitați-vă câtă lume se joacă. Vreau să ne bucurăm împreună, stați să vă fac o filmare. Uitați-vă puțin. O să mergem acum și pe podul ăsta de la Santa Monica. Mai încolo vom vedea și cum este pe timp de noapte. Bine, vezi tu Los Angeles-ul ăsta. Este genial, depinde cu ce ochi îl vezi. Dacă îl vezi cu ochi de turist, sigur e foarte mișto. Dar ca locuitor, sincer, cred că ești mai norocos în București. Uite, avem semn aici, walk your bike. Bă, da, știi ce mi-aș dori eu? Eu aș vrea să mă duc pe acolo, pe sus și să coborâm. Uitați-vă puțin. Sunteți gata să ne dăm pe pod? Haide! Mamă. Bă, că n-avem pe aici niciun semn cu walk your bike. Ăsta e cu mașina, adică seara știu că n-am voie pe bicicletă, știu sigur. Uite-te cât de mișto e, frate. Ia să ne oprim și noi aici, să facem 2-3 filmări. Hai să mergem repede, să dăm fiș aici. Wow, cum se vede, absolut genial. Sorry. Am făcut asta ca un NPC de la pe GTA Vice City. Când treci cu mașina aproape l omori. Așa am făcut. Jesus Christ. Uite, ăștia chiar dau la fiș. Uite-te cât de mișto e.
Locul unde am parcat mașina se află la 5 minute de Santa Monica și nu o să vă vină să credeți cât de ieftină este parcarea. În primele 90 de minute este gratuită, iar după plătești $2 dacă stai între o oră jumătate și 2. Iar dacă vrei să stai mai mult, vedeți că prețul crește, însă pentru poziționarea parcării eu consider că este una foarte ieftină. Destul de interesant este și faptul că nu ai voie să lași mașina mai mult de 5 ore și jumătate în această parcare, care sincer pe seara a fost destul de full. Cât de mișto, bă, e exact la fel zona aia așa. Mamă, câtă lume e acolo. Uite, bă, cât de mișto e, bă. Ce au făcut, bă, dragi ăștia, îți dai seama, dacă au făcut cu GTA 5, au făcut LA-ul atât de bun pentru toți copiii și ăștia de vârsta noastră, îți dai seama cum o să fie GTA 6-le cu Miami. Wow! Acolo urcam cu motorul, parcă nu mai țin minte cu ce urcam să mă duc la pescuit, țin minte perfect pe acolo, pe Samp. Urcam și mă duceam în capăt la pescuit. Dar nu mai știu, cu mașina parcă era o scurtătură ca să nu mai urci, să intri pe aici, să te duci pe acolo să faci dreapta. Intrai pe aici, acolo era un service, acolo undeva jos, în partea asta. Uite unde e clădirea asta, cum ar veni. Mamă, câtă lume. Ce vorbești, bă, parfumuri aici? Miroase scump tare rău de tot. Bă, e exact la fel. Bă, ce vibe mișto. Deja parcă, dacă ai intrat în zona asta, parcă se simte un vibe așa de mare, știi? Uite-l pe ăsta al meu ce vibe are. Cine știe ce trep o avea acolo. Mamă, bă, ăsta chiar caută comori, ești nebun la cap. Uite, ăsta și-a pus aici. Bă, nu se ia nimeni de ăștia niciodată, cred, pe aici. Numai la noi, pe Victoriei, se ia poliția de artiștii care vor să cânte. Pe aici cântă toți cum vor, cât vor. Harbor Office. De tare. Uite, ăștia au venit cu bicicleta până aici. Ăștia au venit cu bicicleta, bă, până aici. Ia hai jos, că jos e vibe-ul. Bă, al nostru a băgat muzică, bă, de pe Titanic. $30 să ce, bă? Să dea o dedicație $30 sau ce? Ia fi atent ce tare, bă. Uite ce frumos se vede albastru ăla în lac. Uite cât de frumos se vede lumina de la roată așa în apă. Bă, prea frumos.